Salutare iubitori de motociclete! Ce ne-a venit astăzi la noi? Este vorba de un S1000 RR din 2021. Ionuț a venit la noi să-i facem o mică servisare, un servis intermediar și să ne uităm peste motocicletă, să vedem dacă totul este ok. Așa că hai să facem o servisare minoră împreună. Primul lucru ce vom face, vom da jos partea asta de carenaj, pentru că avem nevoie de acces la filtru. Trebuie să aveți grijă când le puneți înapoi, să țineți cont de lungime la umărul ăsta. Aici este un umăr pe șuruburi. Au un umăr, ăsta e mai lung, ăsta e mai scurt. Încercați să faceți diferență între ele și când le puneți înapoi, să le puneți la locul potrivit. Este un lucru important. Mai avem și aici în față două șuruburi care trebuie desfăcute. Și mai avem unul jos aici. Și vom face același lucru și pe partea din dreapta. Și vom face aceeași procedură cu partea din față. Așa că primul lucru care îl vom face, vom pune o tavă sub filtru de ulei. Vom lua o cheie pentru filtru. Și slăbim filtrul. Lăsăm să se scurgă, mergem și desfacem și bușonul. Și cu un torx de 50, venim și îl băgăm în bușon. Și îl desfacem. Așa. Așa. Să desfacem cu mâna. Aveți grijă dacă cumva nu aveți mânuși și dacă aveți mânuși, totuși, dacă cumva motorul a fost proaspăt oprit, ceea ce este și recomandat, să încălziți motocicleta înainte și aveți grijă să nu stați cu mâna în ulei, că s-ar putea să vă ardă. Treaba e că eu nu văd unde-i șaiba. Unde-i șaiba de la bușon? Avem aici puțin șpan tipic de la BMW, ce-i prins pe magnet, ceea ce e un lucru bun, e captat. Dar să vedem unde e șaiba. Uite, aici e și șaiba. Asta va trebui să o schimbăm. Cât timp uleiul încă mai curge, vom verifica de ce se mișcă și maneta din stânga a motocicletei. Pentru că nu-i place la client. Hai să verificăm ce se întâmplă aici. Pentru a accesa sub sistemul de fixare la manetele astea, trageți un pic partea asta deoparte, iar aici trebuie să aveți un șurubel care îl strângeți. Să-l strângem. A fost destrâns, într-adevăr. Așa. L-am strâns bine și gata.
Nu se mai mișcă. Cu siguranță va fi ok. Acum că uleiul este scurs, voi pune o șaibă nouă, după care o să băgăm bușonul înapoi la locul lui. Și vom strânge bușonul cu 28 de newtoni. E echilibristic aici. Așa. Bun. Așa. Și avem cheia setată la 28 de newtoni. Simțim că tocește și am ajuns la cuplu. Nu trebuie mai mult. Așa, acum urmează să punem filtrul. Vom folosi un filtru de la Male, care nu vine uleiat. Dacă vă uitați la filtrele de la Highflow, alea vin cu ulei pe dunga asta. Puteți să folosiți o peliculă de ulei ori nou, ori și ăsta vechi, de exemplu, doar ca să lubrefiați puțin O-ringul, după care îl strângeți cu mâna. Important, cu mâna și nu cu cheia. Nu este necesar de strâns cu cheia. Așa. Cât puteți să strângeți cu mâna, atâta strângeți și este mai mult decât suficient. Ce filtru a avut înainte? Ia uite că tot Male a avut. Ok. Acum a venit și momentul să băgăm niște ulei. Vom folosi 5W40, full sintetic. Asta vom folosi în BMW. Și îl băgăm într-un bidon să-l putem turna ușor, să nu stropim peste tot și să nu facem tot cu ulei. Așa. Și așa nu mai avem nevoie de o pârnie. Vom desface și bușonul. După care turnăm. Ce este important de obicei când faceți schimbul de ulei? Ei, să aveți motocicleta la nivel. În cazul meu, motocicleta se sprijină pe rampă, deci totul este la orizontală și stă dreaptă. Așa se verifică în poziția asta. Și la prima umplere, când îi faceți prima umplere, o puteți lua după cantitate, dar nu cantitatea este ceea ce e vital, ci aici aveți un gemuleț. Ori aveți gemuleț, ori aveți jojă. Dacă aveți gemuleț, când băgați prima oară, cât timp filtrul este gol, puneți să fie uleiul maxim, eventual foarte puțin peste maxim. Îi dați drumul la motocicletă, după care verificați din nou, după ce opriți motocicleta, o lăsați vreo 2-3 minute să stea și după aia mai completați dacă este necesar. De obicei este. Dar este important să verificați. Nivelul contează și nu cantitatea. Cantitatea de obicei este dată de producători pentru o aproximare, pentru un estimativ, pentru ca să știi cât să-ți achiziționezi, nu pentru ca să știi cât intră în motor. Ca să știi cât intră în motor, ăsta e indicatorul vostru. De obicei la BMW cam 3,94 litri, cam asta e media cât intră. Probabil s-au gândit ei ca să nu facă pagube în caz de diferențe. Nu au venit cu chestiile alea cu 3,8-3,7 litri.
Avem cu 4 litri să consum tot ce ai cumpărat. Așa, momentan suntem la full, a urcat nivelul la full și mai avem foarte puțin în bidon, care îl vom folosi după ce încălzim motorul. Așa că punem înapoi bușonul, îi dăm drumul la motor. După care facem completare după cum e necesar. Bun, suntem pregătiți să pornim motocicleta, ce este foarte important, ca după pornire să vedeți becul de la presiunea de ulei că se stinge. Este un lucru foarte, foarte important și multă lume îl ignoră și merge așa. Se întâmplă în foarte, foarte rare cazuri. Am întâlnit, de exemplu, cu filtrele K&N de ulei. N-am întâlnit cu alte filtre, doar cu filtrele de K&N. Nu învinovățesc eu chestia asta, dar în aplicație pe Kawasaki și pe Suzuki am întâlnit situații când nu se crea presiune de ulei și nu știu de ce. Sincer, nu știu de ce. Ce am făcut atunci, în momentul ăla, am oprit motorul, am desfăcut puțin filtru, după care l-am strâns înapoi. Și totuși a revenit. Foarte ciudat. Dar oricum, de atunci, mi-am făcut un instinct să mă uit întotdeauna la presiunea de ulei. Așa că îi dăm drumul la motocicletă. Suntem în neutru. Pornim și ventilatorul. Oprim motorul, lăsăm să stea puțin, după care verificăm nivelul la ulei. Între timp vom pregăti și frânele, pentru că vom schimba și lichidul în frâne, la sistemul de frânare. Desfacem siguranța de la capac. După care acoperim rezervorul și părțile vopsite ale motocicletei. Scoatem capacul, membrana și suportul de plastic și scoatem afară fluidul. Voi folosi o pompă standard pentru lichid de frână. Și vom scoate afară lichidul din rezervor. Am scos tot lichidul din rezervor, luăm o hârtie curată și ștergem pe partea de jos a rezervorului să fie curat. Foarte, foarte important. Să fie totul curat. După aceea venim cu lichidul de frână. Vom folosi lichid de frână 5.1. Lichidul de frână 5.1 este compatibil cu DOT 4, absolut fără nicio problemă. Aveți grijă la cel care se numește 5, pentru că ăla este siliconic și nu este compatibil cu sistemele de frânare care este cu DOT. Deci trebuie să fiți foarte atenți să fie 5.1 sau DOT 4. În cazul nostru vom folosi 5.1. Important să fie dintr-un bidon sigilat. Deci este sigilat, este foarte, foarte important, deoarece cât timp este desfăcut, lichidul de frână este higroscopic. Practic absorbe umezeala din atmosferă. Odată ce absorbe umezeala din atmosferă, își pierde proprietățile și plus apar și alte riscuri. Pentru început voi da o gaură ca să curgă și una pentru aerisire. Dar voi face două. Primul lucru ce voi face, voi umple rezervorul cu fluid. Următorul lucru ce voi face, voi scoate capacul de la aerisitor și voi desface aerisitorul. Când desfaceți aerisitorul, nu folosiți partea asta cheii,
folosit partea inelară a cheii pentru a prinde în mai multe puncte de contact, în 6 puncte de contact, fiind un hexagon. Venim cu furtunul de la pompa noastră. Nu vom crea vacuum de data asta, pentru că nu am golit sistemul. Îl punem pe aerisitor, după care desfacem aerisitorul. Voi regla maneta la maxim ca să pot să pompez cât mai eficient și voi pompa încet, cu mișcări lente, cel puțin 2 rezervoare per etrier, ca să mă asigur că tot sistemul de ABS este aerisit și tot fluidul din sistem este aerisit și schimbat, practic. Deci îi dăm un rezervor, când ne apropiem de gaura de scurgere, îl umplem din nou. Iar acum îl umplem din nou. Vom închide aerisitorul pe partea stângă. Închidem aerisitorul pe partea asta. Facem câteva pompe. La dispozitiv, după care scoatem furtunul. Ne-am întors pe partea dreaptă după ce am pus... După ce am strâns aerisitorul și am pus capacul înapoi, scoatem capacul de pe aerisitorul din dreapta. Așa. Venim cu furtunașul nostru de la pompă. Punem cheia. Ne conectăm cu furtunul. Desfacem aerisitorul. Acum că aerisitorul din dreapta este deschis, facem pompe ușoare cu ajutorul manetei. Bun, acum cu suficiența a trecut fluidul prin tot sistemul, vom închide și aerisitorul de pe partea dreaptă. Și vom da puțin la pompă să tragem fluidul din tub. Este totul închis. Punem capacul înapoi pe aerisitor. Mergem la următoarea fază. Următorul lucru este căpăcelul de la aerisitorul de la pompă. Vom băga furtunul de aerisit pe aerisitor și îl desfacem. Facem câteva pompe.
faceți mișcări lente. E bun. Strângem aerisitorul, punem căpăcelul și continuăm. Acum așezăm membrana înapoi. De obicei, nivelul la lichidul de frână trebuie de verificat. Când faceți schimbare de lichid de frână, trebuie să vă monitorizați și grosimea la plăcuțe. Dacă voi aveți parțial uzate plăcuțele, nu umpleți lichidul de frână la maxim, deoarece data viitoare când se vor schimba plăcuțele, va ieși fluid afară pe la capac, pentru că volumul dispersat de pistonașe, odată ce va fi împins înapoi, va ridica nivelul la fluid. Acum, că avem frânele undeva pe la vreo 60%, am coborât puțin mai jos decât maximum. Este foarte important. Am pus membrana, punem capacul, după care punem și siguranța. Așa. Ștergem tot. Dacă am ajuns să pătăm ceva cu lichid de frână, este foarte important să ștergeți, să fie uscat, să fie curat. În cazul meu este ok, deci nu avem probleme de genul ăsta, dar e bine să fiți foarte, foarte precauți. Tocmai de asta zic că e foarte important să puneți și protecție pe suprafețele vopsite. Următorul lucru ce va trebui să facem e să desfacem capacul de la lichidul de frână de pe spate. Vom face aceeași procedură ce am făcut-o și pe față. Desfacem suportul. Vom scoate rezervorul pe exterior. Așa. Și vom desface capacul. Același lucru îl vom face ca și cu rezervorul din față. Și hai să vă arăt ceva acum de mai aproape, cât timp este aici așa fluidul. Am încercat să-l poziționez în așa fel încât să nu se miște. Cam tricky. Așa. Asta e lichidul de frână. Și nu știu dacă se observă pe fund impurități și probabil și ceva mizerie. Foarte greu de descris cu camera, dar se vede ce e pe fund. De asta zic că ăsta trebuie întotdeauna golit, șters și după aia umplut, nu doar schimbat fluidul. De altfel, hai să facem și altceva. Vom lua un pix de testare lichid de frână, pe care îl băgăm în lichid de frână nou. Numai o secundă. Așa. Îl băgăm înăuntru și apăsăm pe buton. Este pe verde. A fost înăuntru un fluid. Și acum îl băgăm în lichidul vechi și facem un test. Și clar pe roșu. Pentru că lichidul de frână nu e conductor de electricitate, dar apa este. Iar asta dovedește că aici, în acest lichid, există apă. Este foarte, foarte important să schimbați periodic lichidul de frână, minimum 2 ani. Practic, maximum 2 ani, dar minimum interval de 2 ani de zile să schimbați lichidul de frână. La motociclete, de exemplu, care au ambreiaje hidraulice,
V-aș recomanda măcar pe partea de la partea hidraulică, dacă vreți să nu aveți probleme, măcar o dată pe an să schimbați lichidul. Pentru că acolo ajung temperaturi foarte mari și lichidul poate să fie afectat. Dar în schimb, ăsta clar conduce electricitate. Facem același lucru și scoatem fluidul pe cât se poate din rezervor. Ștergem rezervorul să fie curat. Este curat. După care dăm aerisitorul jos de pe mitrierul spate. Venim cu furtunașul, conectăm pe aerisitor și desfacem aerisitorul. Vom pune fluid în rezervor și pompăm ușor. Apăsăm un pic și pe furtun să ne asigurăm că nu avem aer cumva. Și vom trece vreo 3-4 rezervoare, pentru că sunt rezervoare mai mici, prin sistem. Nu trebuie să tot închideți aerisitorul, ci doar pompe constante, de obicei își fac treaba suficient. Așa, închidem aerisitorul. Dăm la pompă. Și scoatem furtunul. După asta, ce trebuie să facem este să verificăm plăcuțele pe spate. Plăcuțele pe spate sunt în condiție foarte bună, undeva pe la vreo 80%, așa că putem să-l punem cât mai aproape de nivelul maxim, în poziție corectă. Deci acum suntem puțin peste minim, către jumătate. Mai băgăm încă un pic, după care punem capacul înapoi. Da, suntem foarte puțin sub maxim. Acum urmează să verificăm nivelul la ulei. Nivelul la ulei este sub jumătate, așa că vom mai băga.
E bun. Iar acum nivelul la ulei este la maxim. Așa trebuie să fie. Și am terminat cu partea asta. Punem dopul înapoi de umplere pe care îl strângem doar cu mâna. Nu folosiți patente, etc. Doar cu mâna, nu trebuie strâns excesiv, el nu se desface. Odată ce l-a strâns cu mâna, e suficient. Ca parte de servisare, de obicei, noi mai trecem și peste anumite faze. Nu este vorba doar de ulei și filtru, ci facem și verificările necesare pe motocicletă. În cazul ăsta vom curăța lanțul, vom gresa și lubrifia punctele de pivotare peste tot pe motocicletă. Între timp eu mă ocup de resetarea servisului în calculatorul motocicletei, la fel și resetarea adaptărilor, pe lângă faptul că i-am făcut și un update la soft. De fapt, un update la soft. I-am pus un eye level prezent pentru că nu a avut făcut niciun update de la BMW momentan motocicleta asta, așa că îi vom face noi. Suntem conectați pe internet și vom face un update rapid pe motocicletă. Vom face resetări de adaptare și continuăm. Bun, acum merge motorul, nu mai avem probleme. Am făcut toate resetările necesare, urmează să punem înapoi carenajul. Pentru a face diagnoza și resetările, am folosit de acest calculator. Este un Getac, la fel și de un Icon original și de o sursă de încărcare și întreținere la baterie, care întreține bateria la 14V în continuu. Bun, acum urmează să punem înapoi carenajul. Începem cu carenajul din partea dreaptă, exact așa cum l-am și desfăcut, așa vom și continua. Bun, îl oferim pe poziție. După care luăm șuruburile și ne uităm la ce fel de șuruburi montăm. De exemplu, aici avem nevoie de un șurub. Uitați de obicei la... Uitați, de exemplu, ăsta a rămas lipit pe suport. Ăsta trebuie băgat înapoi. Dar, în principiu, la ce trebuie să vă uitați? O secundă. La ce trebuie să vă uitați este la grosimea de la cauciucurile astea. La asta trebuie să vă uitați. Și așa puneți șuruburile și așa luați hotărârile când montați șuruburile cu diferiți umeri. Deci în cazul nostru, ăsta a ieșit afară de pe carenaj și a rămas lipit aici de piulița captivă. Trebuie pus înapoi în carenaj. Așa. Acum îl oferim înapoi pe motocicletă. Același lucru, tot cu umăr lung pe partea din spate. După care avem trei șurubele cu umăr scurt. Așa. Bun. Așa. Avem de băgat alte două, dintre care unul cu un umăr mai lung, unul cu un umăr mai scurt. Cel cu umăr mai lung vine pe partea de sus. Și cel cu umăr mai scurt vine aici jos.
Repetăm același lucru și pentru partea asta. Același lucru, șurubul cu umăr mai lung pe partea asta. Încă unul cu umăr lung pe partea asta altă. Unul cu umăr scurt aici. Și unul cu umăr scurt sus. Așa. După care avem din nou două șuruburi. Cel cu umăr scurt jos. Și unul cu umăr mai lung sus. Să nu uităm și de asta de jos imediat. Aici. Așa. Să mai avem încă unul pe partea de jos. Și venim și cu șurubelul de jos. Așa. Cam atât cu partea de la carene, cam atât cu partea de servisare. Următorul lucru, ce mai trebuie să facem, evident, va trebui să speli și motocicleta, dar din cauza că merge la muncă și plouă afară și, na, e mizerie, o ține de obicei foarte curată Johnny Boy. Dar mai avem încă o problemă. Dacă îi dăm drumul la contact, am observat că el și-a pus niște indicatoare cu stopuri pe spate, pe o parte și pe cealaltă. Ei, aici este ok. Aici avem stop, care este funcțional, dar aici merge indicatorul, ceea ce nu este bine. Deci nu au fost conectate bine. Așa că hai să-l oprim și să ne uităm puțin la ele. Dacă vă uitați, astea normal sunt niște copii de la renumitele indicatoare și stopuri de la TST Industries. Haideți să vă arăt cum arată unul. Am aici un set de TST Industries original și aici e setul copie. Pur și simplu au copiat tot. Bineînțeles că aici nu scrie nimic, dar s-au copiat și aici se vede că sunt lipite cu lipici aiurea, când astea la alte sunt filetate. Deci este diferență, se vede diferența de calitate. Da. După aia, dacă observăm aici, dacă puțin o atingem, ăștia ies afară, nu sunt solide. Dar în orice caz vom da jos carenajul și vom repara, vom repoziționa cablajul pentru indicatoare. Bun, deci noi avem probleme pe lumina asta, deci dacă îi dau drumul, momentan merge indicatorul și dacă îi dau indicator dreapta, se aprinde stopul, ceea ce evident nu este ok pentru asta.
Ce va trebui să facem? Va trebui să scoatem doar un șurub din partea de jos, aici. Așa. Punem deoparte. Tragem de partea asta către noi. Și de partea asta în sus. Așa. Atât. Sunt doar clemele astea. Văd că clema asta e ruptă. Frumos. Îmi place. Cineva a încercat să o lipească cu super glue. Tu ai fost, Johnule? Nu? E ruptă aici bucata. N-am încercat. Da, e ruptă bucata. Bun, hai să vedem unde s-a conectat. Aici avem mofa de la indicator. Și mai mult ca sigur, firele sunt inversate. Ok. Deci, avem fir negru și aici avem un fir albastru cu fir roșu și aici un fir gri cu unul negru. Ok, să scoatem afară din mufă și să vedem unde putem să inversăm noi mai ușor. Normal, noi trebuie să inversăm mai mult ca sigur astea două fire. Pentru că asta e masă. Partea maro de pe BMW, de la BMW, întotdeauna e masă. Deci astea două sunt semnalele de care avem noi nevoie și vor trebui inversate. Așa că să vedem ce conector avem aici, că poate avem noroc și îl inversăm doar în conector. Nu e un conector servisabil, se pare. Da. Așa că mai mult ca sigur va trebui să desfacem de aici și vom cositori. Bun, am reușit să scot izolația și se pare că de fapt au fost mufe. Mufe și au pus peste el tub termocontractabil. Ceea ce vom face și noi. Așa că primul lucru ce vom face, ne vom duce negru cu negru. O să le îmbinăm, dar după ce punem o secțiune de tub. Am luat o secțiune de tub. Cât să acopere toată zona, este un tub cu lipici pe interior, deci odată ce se contractează, automat și izolează și protejează conectorul. Tragem frumos pe cablaj, îl mufăm, după care ne ducem cu tubul. Vom încălzi frumos de la distanță. Încet și cu răbdare, nu ne focusăm cu flacăra pe tub, ci doar așa de la distanță, lăsăm să prindă temperatura. Perfect. Și acum vom face teste. Vom pune roșu pe albastru și vom pune gri pe galben. Să vedem dacă funcționează. Ne asigurăm că nu se ating. Să vedem dacă funcționează. E exact invers, așa că hai să le inversăm. Nu le conectăm pe timp este pornit contactul, pentru că ne va da eroare. Și îl punem invers, să verificăm. Deci albastru cu galben și roșu cu gri. Să vedem acum. Ehe, acum avem poziție, avem frână și avem indicator. Vom tăia o aceeași lungime de tub termocontactabil.
Și cam atât. Vom pune înapoi cablajul și cu conectorul. Voi așeza conectorul la locul lui, să stea frumos. Iar aici a fost lăsat un pic cam terchea, berchea, nu prea îmi place mie, dar nu prea avem încotro. Așa. Vom pune înapoi carenajul. Așa. Poc, poc. Atât. Și șurubul. Vom pune înapoi și șaua din spate. Perfect. Și venim și cu șaua din spate. Șaua din spate. Și venim cu șaua din față. Suntem obosiți, e târziu. S-ar putea ca asta să fie motivul. Așa. Iar acum, dacă ne uităm în meniu, vom intra în meniul motocicletei. Așa, ne zice că servisarea trebuie făcută în 28 februarie 2025, adică un an de acum înainte. Ori la 6213 mile interval, ori una, ori alta. Depinde care e prima oară. Așa că, da. Presiunea n-am deloc pe ei, ok. Și cam atât. Și așa că motocicleta este gata. John o să aibă grijă de ea. O să țină curată, nu ca și acum. Dar acum îl înțelegem pentru că plouă afară. N-are încotro. Așa că totul este servisat, pregătită de vară. Denis îi mai face o verificare fizică. Și nu numai ne bazăm pe bord, ci vom verifica și fizic. Presiunea în anvelope. Așa că, oameni dragi, până la următorul videoclip, la revedere! Nu uitați, dacă v-a plăcut acest videoclip, să dați și un click pe subscribe, la fel și să apăsați pe acel clopoțel ca să primiți notificări atunci când postăm videoclipuri noi. Și până la următorul videoclip, la revedere! Pa, pa!